Ce avem noi noroc, anul trecut am început cu Brăila acasă și cu Craiova în deplasare, acum începem la Craiova și la Brăila. Asta este, până la urmă, oricum am fi avut de jucat cu cele două echipe. Poate e mai bine că ne întâlnim într-un debut de campionat. Venim după o perioadă de jocuri amicale destul de bună din punctul meu de vedere. Aștept, în primul rând, să le văd că își doresc. Aștept, în primul rând, atitudine, iar apoi sper ca noul sistem pe care l-am propus noi și noua filozofie de joc pe care o avem să dea roade. Acum, una peste alta, din păcate, nici nu putem alinea cel mai bun lot. Nu ne vom putea baza nici în etapa de la Craiova, nici în etapa de la Brăila pe Nicoleta Dincă, care a suferit o ruptură musculară cu 2 săptămâni și, din păcate, nu s-a închis. Nu o să riscăm o recidivă, pentru că suntem nevoiți să gândim pe termen lung, pentru că campionatul e complicat. Iar Roxana Crăjan, al doilea pivot al nostru, s-a accidentat sâmbătă seara la antrenament. Accidentare stupidă, dar care se întâmplă pe lungul timpului, întorsă la gleznă, care probabil că va fi și ea scoasă din circuit cel puțin o săptămână. Laura Pristeviță vine după o perioadă de inactivitate, așa, cauzată de niște probleme la genunchi. Oana Chirilă, insuficient refăcută, cum la momentul ăsta sper să o avem 100% cât mai repede. Iar Dana Rațiu, la fel, cu niște probleme musculare minore, însă una peste alta, asta e viața. Cu siguranță că nu vom merge la Craiova să ne predăm.